Hai că am filmat intro-ul ăla de la cazare și am plecat și am lăsat GoPro-ul pe pat. După cum se vede, n-am noroc de cea mai frumoasă vreme. Fix cum am plecat a început să plouă. Problema cea mai mare e că e cald și eu nu am umbrelă, am doar geaca asta de ploaie și nu prea rezist cu ea pe mine. De-aia am stat puțin, m-am odihnit, m-am admirat puțin parcul și văd că s-a oprit și ploaia. Să sperăm că nu mai începe.